pauză să ne jucăm Asphalt Legends Unite pentru a doua oară și să vă arăt tot ce am mai făcut pe joc. Hai să vedem. Da. Nu ne intră destul de greu. Stați așa că pun un pic pe pauză. Gata, fraților. Aș și intrat. Uitați ce am mai exersat. Hai să vă arăt harta. Deci, în clipul trecut mi se pare că v-am arătat că am terminat. Dacă nu v-am arătat, uite, vă arăt acum. Deci am terminat aici harta 1. Cred că mulți au terminat-o, cine joacă de mult. Că m-am uitat la vlogări care se joacă Asphalt Legends. A doua hartă nu e chiar terminată. Dar vedeți că e pe jumătate, uitați. Vedeți? E pe jumătate terminată și am și harta 3. Dar că abia ce am început-o, am făcut aici niște levele, dar hai să vă arăt mașinile. Din clipul trecut în care aveam mult mai puține, acum am 26 și level 9. Cred că nu mai fac o dată. Deci v-am arătat astea, așa, vi le-am arătat pe astea, nu? Hai să le iau pe rând. Deci cred că vi le-am arătat pe astea. Astea cred că vi le-am arătat pe toate. Nu știu dacă nu vi le-am arătat. Scrieți în comentarii dacă vi le-am arătat sau nu. Dar cred că vi le-am arătat. Da, mă, vi le-am arătat pe toate. Da, vi le-am arătat pe toate. Dar am mai dat la loc la câteva. Și nu o să vină să credeți că am dat fix la asta nouă, așa. Ok, hai. Oh, o stați așa. TVR. Ok. Și asta e nouă. Mazda Furai. Ok, acum zic să plecăm de aici, că am terminat pe clas D. Urmează clas C. Ăsta. E unul pe aici, dar nu știu unde. Uite la aici, Porsche-le. Porsche Misioner, fix ăla din... Când te pune să aștepți până intră, când se încarcă. Dacă știți, sunt câteva mașini. Oh, stai așa că am ajuns la B. Scuzați-mă, frăților, uitați. Mam, deja 3 minute. Pam. Nu o să vă vină să credeți dacă vă arăt că am mai făcut o mașină. Stați așa că imediat aici. Eu nu pot să mă uit în telefon să văd ce filmez. Eu mă uit acolo în calculator, dar mă mai uit și în laptop. De fapt laptop. Da, e același lucru. Și mă mai uit din când în când în telefon, doar că mai mult mă uit în laptop. Uite asta. Lamborghini Invincibile. Oi. Deci că am pierdut totul asta. Dar nu vreți să vedeți la ce am mai dat în loc. E de la clas S. Înțeleg, n-am unele mașini care le au alți vloggeri de asfalt, dar sigur nu au asta ce am eu. Deci deja suntem la clasă. Nu sunteți pregătiți. No, vreți să vedeți? Da. Aveți 5 secunde să dați like și vă arăt. 1,
2, 3, 4, 5. Sper că ați dat like. Bugatti Chiron Pur Sport. Hai să vă mai duc o dată la... Nu știu, mă. Stai că mereu uit. La hărți. Asta fix acum am terminat-o. Înainte să fac videoclipul. Și nu cred că mai trebuie să vă arăt ceva gen... Ce mai trebuie să vă arăt? Cred că v-am arătat tot. Nu mai am nimic. Nu? Da. Ăsta a fost videoclipul. Pa, pa!